Și apoi am luat pauză de la proiect, că s-au făcut niște calcule interne, așa că soția nu mai poate să danseze în costum de belly dance. Și am stat într-o pauză de activitate și după aia mi-am dat seama că proiectul ăla făcea bani, mulți. Și eu stăteam acasă. Și am zis, nici în televiziune nu mă angajez, nici aia nu fac, nici aia nu fac. Lasă-mă să fac ce-mi place. Știam clar că jobul meu primordial va fi să fiu mamă. Să nasc de tânără, să fiu căsătorită și cumva viața în direcția asta m-a dus. Încât l-am întâlnit pe Dinu la balul meu de boboci, am început o relație Dinu care s-a finalizat cu o căsătorie. E a 7-a mea oară când povestim asta. Da. Bine, mai este, nu e nicio noutate, dar da, pentru cei care nu știu povestea, da, în perioada respectivă prezenta foarte multe baluri de boboci. Sau cele mai multe. Acolo. Da. Am început proiecte muzicale, dar dacă eu între timp am făcut copii, mi-am văzut de emisiuni, de casă, de ciorbă, de oală, de treburi, n-am apucat să mă descoper eu profesional așa cum sunt eu de fapt și ce-mi doresc eu real să fac. Mă bucur că cei mici așa au perceput divorțul și despărțirea mea de tatăl lor. Andreas este mare și realizează lucruri, tocmai ce am plinit 13 ani, mulțumesc la fel, este mai matur decât mi-am imaginat că va fi la vârsta asta, dar având în vedere că mămica lui la 13 ani era destul de matură, având în vedere că la 15 a intrat în relație și la 18 s-a măritat, nu mă miră. Andreas înțelege lucruri și trăind cu noi în casă a ajuns singur la concluzia că așa e mai bine. Și dacă copilul meu a ajuns la această concluzie la un moment dat, a fost momentul ăla în care mi-am zis e ok că fac asta. Iar Maisa e prea mică să realizeze lucruri. Fiul meu a fost incredibil de fericit în momentul în care am avut prima excursie în 4 alături de Robert și mi-a zis, mami, nu vine să cred câtă fericire văd și cât de liniștită te văd. Și mi-a luat așa o piatră de pe umeri, pentru că în continuare aveam nevoie de aprobarea lui, că el e bine și că noi în formula asta suntem bine. Ai primit avansuri de la alte persoane publice? Da. Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge. Avem un episod cu multă controversă, cu multe povestiri, cu multă pasiune și viață și energie pozitivă. O mămică foarte talentată și frumoasă este Dea Maxer alături de noi. Bine ai venit la Vorba lui Jorge. Mulțumesc pentru invitație și că v-ați gândit la mine. Încântată. Ești o femeie care ai fost în prim plan foarte mulți ani de zile alături de Dinu și eu cred că poveștile astea de viață pot fi o inspirație pentru oamenii care se uită și cred că tu ai o poveste de viață pe care n-ai spus-o, n-ai apucat să o spui. Așa, de-a lungul anilor, câte puțin de fiecare dată când se întindea microfonul și mi se spunea sau mi se cerea părerea sau să vorbesc, să povestesc, bineînțeles că de fiecare dată am făcut asta, pentru că atunci când am pășit în showbiz, am făcut cunoștință cu ce înseamnă microfoane, televiziune, expunere, lucruri care m-au luat pe nepregătite și de foarte tânără, și anume de pe la 16 ani, chiar dacă eu intrasem în relație cu un an și ceva înainte. Deci, ok. Da, foarte devreme. Foarte devreme, da. Interesant. Da. Și ăla a fost momentul, primul impact. Gata, ne apucăm de... Da, a fost o experiență încă de la început care m-a făcut să iubesc televiziunea și mai apoi am făcut jurnalismul. Eu intrând în liceul de arhitectură pentru că îmi doream să merg mai departe cu designul de interior, că toți suntem la Vladila. Uite cum ne duce viața. Aici la Vladila te poți inspira de tapet personalizat, mobilier personalizat, arhitectură, vezi de toate felurile. Vezi unde te-am adus, unde îți place ție. Da, dar ți-am spus că am lăsat arhitectura deoparte la finalizarea liceului și am făcut jurnalismul, licențiată, dar apoi n-am practicat în domeniu. Am stat în fața camerelor și nu în spatele lor, acolo eu unde îmi doream să lucrez, de fapt, în postproducție, dar totodată știind că sunt
mi-a plăcut întotdeauna să comunic, mi-a plăcut întotdeauna să fiu în fața camerelor, ce-i drept, și știam că eu o să fiu, când aveam vreo, 8-9 anișori, eu știam că o să fiu prezentatoare TV. Că eu o să fiu o viitoare Andreea Esca. Așa ziceai? Evident că evoluând și trecând prin viață, mi-am dat seama că n-aș fi putut să fiu știristă și să citesc de pe prompter, eu fiind foarte creativă și super expansivă, da. Dar copil fiind... creativ, cu ce să te servezi? Cu o figa normală sau cu o figa light? Normală. Normal. Am fost și la lansare pentru light, foarte frumos dress code-ul și party-ul, dar tot la clasic, rămânem tot pe zamăr. Da. A cântat un băiat acolo, nu știu dacă îl știi. Da, foarte bronzat de altfel, sunt invidioasă pe bronzul lui. Să știi că mai am prieteni care, culmea, habar n-au că am fost la Survivor și... N-are alcool, dar dăm noroc, nu? Da, noroc. Pentru o primăvară frumoasă, mulțumesc. Și m-am întâlnit la sală cu un amic de-al meu și mi-a zis, dar ce bronzate, și am stat o lună, am stat o lună în vacanță. O lună ai stat în vacanță, ce nesimțit ești. Ai trebuit să și minți, nu? Că eu am fost, și eu ziceam, cum tu nu știi, mă, că am fost la Survivor? Nu știu, frate, că nu știu, îmi pare rău, iartă-mă. Vezi, sunt oameni care sunt paralel cu tot ceea ce înseamnă televiziune, pe emisiuni, proiecte TV și cu care te întâlnești și habar n-au ce se întâmplă pe post. Așa e, da. Sunt oameni care au altă viață, altă... Corect. Așa, scuză-mă, te întrerupsesem. Spuneai că... Am înțeles, vreo 2 ore la dispoziție. Nu, avem la dispoziție cât... 2? Ca să știu cât... Noi, nu știu, cât ne ține discuția, nu știu. Ok, ești odihnit, că putem sta și până dimineața. Glumesc. O hardcore, crede-mă, ai ieșit din zona de confort la Survivor total aici, să stau la podcast, la o masă, să beau o gură de apă și să beau figa și să stau în lumina reflectoarelor, nu a soarelui. Stau până dimineața, stau. Acolo era mai greu, era greu, da. Te-ar tenta să mergi la Survivor? Întotdeauna am spus da provocărilor. Am fost la nu la asemenea, cu aceeași depunere de efort și cu un asemenea condiții, dar am fost la o emisiune similară oarecum la Ferma Vedetelor. Okay. Acum câțiva ani, ferma înainte de condițiile alea cu apă în cadă și ce ai mai văzut-o, ci la fermă în condițiile vechi, alea cu puț și cu animale și cu noroială. Și a fost o experiență care atunci când s-a încheiat am plâns, de ciudă. Și am realizat că sunt penibilă în fața camerelor, să plâng că plec, când pe mine acasă mă aștepta Fimiu, Maisa nu era pe atunci pe lume, dar eu îmi doream să mai rămân, pentru că eu, copil fiind, nu am experimentat treaba aia. Fără curent electric, fără, nu știu, frigider, alimente la dispoziție și așa mai departe. Plus că competiția în sine și cum se schimbă oamenii într-o astfel de situație e provocator. Crezi că se schimbă oamenii sau așa sunt ei? Nu, cred că un pic ne și schimbăm. Nu doar ne arătăm așa cum suntem noi, obișnuiți fiind în viața de zi cu zi, în confortul vieții pe care ne o așternem. Cred că acolo, în afara faptului că poate scoatem din noi ceva ce nici noi n-am descoperit. Cred că despre asta e vorba. Cred că te și autodescoperi în astfel de situații. Mai ales persoanele care sunt, nu știu, cu vicii, persoane care fumează, artiști care au tot felul de, nu? Nu știu, nu cunosc. Da, și eu i-am văzut acolo, fără... N-are tata, că ți-ar da, știi cum era. Da, nu experimentasem, nu aveam acest viciu cu fumatul, nu știam prin ce trec ei. Fumezi? Și nu pot să zic că fumez, dar da, de vreun an încoace am încercat și treaba asta. Am și cu tutunuri, dar nu e de mine, nu sunt o fumătoare. Am mai încercat ocazional. Uite, am fumat la ziua mea acum recent. Ai zis să faci o aroganță. Fac o țigară. O țigară și în narghilea. Da. Dacă eu sunt cu habibianurile. Ai fost din copilărie. Da. Ai fost. Deci tu te-ai apucat la 16 ani. Hai că am trecut dintr-una într-alta, de la arhitectură la Ferma Vedetelor. Am sărit dintr-o etapă într-alta. Deci la 16 ani și jumătate ai început cariera ta pe scenă. Nu, aveam 15 când am urcat prima dată pe scenă. Și știi unde am urcat prima dată pe scenă? Noi aici putem să spunem numele chestii, nu? Eram pe litoral la unul dintre lanțurile Fenicia, așa numele Majestic, acolo erau spectacole.
Și eram asistent de scenă și dansam cu trupele care urcau pe scenă. Adică pe atunci cânta Alb Negru, nici nu mai știu, Mihai Tristariu. Cam și tu așa erai am din început trupa de balet care intra acolo. Da, exact. După care am intrat în proiectul de muzică și dans oriental, pe care Dinu evident îl manageria și pentru care compunea. Și m-am regăsit în zona asta de muzică orientală. Mă rog, eu cred foarte mult în călătoria sufletului nostru prin alte vieți și eu Ia să povestim despre călătoria sufletului și eu nostru. cred că într-o viață anterioară Așa. eu mă regăsesc foarte mult în cultura arabă și în momentul în care am vizitat piramidele am simțit eu așa în energia mea că am mai fost pe acolo. Și cumva limba arabă, muzica lor, cultura lor, vizitând mai multe țări arabe de-a lungul anilor, cumva pe mine m-a făcut să cred din ce în ce mai tare că eu într-o altă viață am călătorit foarte mult. Marocul iarăși mi-a fost foarte cunoscut energetic, nu știu să explic lucrurile astea, dar eu le-am simțit. Da, și de aici și cu muzica orientală. Muzică orientală pe care între timp, în ani, am ajuns să preiau piese, cover-uri arabești autentice, de la Măr Diab, Nancy Ajram, Haifa Wehbi și așa mai departe, și piese pe care le-am adaptat, le-am cântat și în arabă, dar le-am făcut și versuri în română, nu de alta, dar românul la o nuntă, 45 de minute să asculte numai în arabă, da. Allah, nu e tocmai confortabil și atunci le-am adaptat pentru petrecerile noastre să fie cât mai digerabile, să zic așa. Da, deci la 15 ani am urcat prima dată, a fost prima mea vară în care am muncit 3 luni de zile, seară de seară, în care ai mei m-au lăsat să plec de acasă pentru a-mi lua primul job. Tu fiind din București. Din București. Da. Și mai apoi în toamnă m-am întors acasă, au început emisiuni, spectacole în continuare, alergam prin toată țara la diferite zile de oraș, știi cum erau atât de dese, mai nou sunt din ce în ce mai rare, dar erau genul de spectacole la care participam săptămânal. Și așa mi-am câștigat primii bani. Da. După care ai intrat în proiectul Dinu. După care am intrat în proiectul de muzică și dans oriental, împreună cu încă o fată, proiect pe care l-am ținut, nu mai țin minte exact, dar vreo 2-3 ani. 2 ani, până la 18 ani, când m-am măritat. Și apoi am luat pauză de la proiect, că s-au făcut niște calcule interne, așa că soția nu mai poate să danseze în costum de belly dance. Și am stat într-o pauză de activitate și după aia mi-am dat seama că proiectul ăla făcea bani, mulți. Și eu stăteam acasă. Și am zis, nici în televiziune nu mă angajez, nici aia nu fac, lasă-mă să fac ce-mi place. Și atunci m-am întors la proiectul oriental pe care l-am relansat cu un fakir, 2 dansatoare de belly dance. Am ținut-o eu pe araba mea pentru că voiam să fie cât mai autentic și nu voiam să semene nici cu maneaua noastră pe care o iubesc, dar n-am voce de cânta manea. Și atunci cumva trebuia să mă țin într-o tonalitate să mi se potrivească. Se spune că artistul smart e cel care își alege tonalitatea bună pe portativ, nu? Pe claviatură. Și atunci m-am nișat acolo unde știam că ăla mi este locul și acolo pot să duc încât proiectul să fie admirat. A început studiul meu în ceea ce privește belly dance-ul, dans care este considerat în atâtea țări o artă, și am explorat cât mai mult zona asta. Și au fost spectacole peste spectacole, iar încet am început să prezint evenimente, că tot îmi doream eu să prezint o emisiune. Am ajuns să prezint evenimente. Dar când te-ai măritat la 18 ani, cum a fost să te măriți la 18 ani? Nu știu, cum a fost așa? Având în vedere că începusem relația extrem de devreme, acum gândind, mi se pare că a fost totul foarte devreme, a fost o normalitate, pentru că erau deja câțiva ani de o relație, iar o să mă repet, eu ți-am mai spus asta și la telefon, eu sunt o persoană care manifestă foarte mult, iar visul meu din copilărie era să mă căsătoresc, după studii, evident, și să fac copii. Pentru că bunica mea a divorțat când mama avea 2 ani. Mama s-a căsătorit
și a întregit cu tata o familie atât de frumoasă și de unită și de legată și de perfectă din punctul meu de vedere, încât eu mi-am dorit tare mult să am ce au ei. Eram mama, tata, bunica, care e singura ce mai este în viață dintre bunici, și eu și fratele meu. Și am zis, eu vreau să fiu mamă, să copiii mei să aibă un tată, iar eu să fac o fată și un băiat. Cred că fiecare fetiță are visul ăsta să devină mireasă, rochia de prințesă, copii, deci ăsta era... Toate colegele mele în liceu aveau planuri de facultate, de serviciu, de ce să lucreze după aia. Și eu știam clar că jobul meu primordial va fi să fiu mamă, să nasc de tânără, să fiu căsătorită și cumva viața în direcția asta m-a dus. Încât l-am întâlnit pe Dinu la balul meu de boboci, am început o relație Dinu care s-a finalizat cu o căsătorie. E a 7-a mea oră când povestim asta. Da. Bine, mai este, nu e nicio noutate, dar da, pentru cei care nu știu povestea, da, în perioada respectivă prezenta foarte multe baluri de boboci. Sau cele mai multe. Acolo... Da. Am început proiecte muzicale, tot felul. Și tu la balul bobocilor erai la Miss. Adică la Miss? Da, sau? da. Ok. Am crezut că aveai vreun program, ceva artistic. Nu. Eram la Miss. Și ai Miss. câștigat? Sau? Nu. N-ai câștigat? Nu. Și ce a zis? Cum a fost prima interacțiune cu Dinu? Sincer să fiu, nu mai țin minte. Nu mai țin minte? Nu. Cum te-a abordat? Cum ai zis? Cu un proiect muzical. Un număr de telefon fix de acasă de la e-mail, că eu n-aveam mobil, n-aveam număr de telefon. Am intrat într-un proiect muzical, într-o trupă de 4 fete, care n-a ținut. Proiectul respectiv n-a funcționat. Și așa am ajuns eu în vara următoare, pe litoral, ca și asistentă de scenă și dansatoare în trupa respectivă de balet, lângă artiști. Da. Care a fost cel mai... Acum, e subiectul pe care știi foarte bine că probabil foarte multă lume te-a întrebat cum a fost despărțirea de Dinu, pentru că o viață întreagă, între ghilimele, ai stat alături de el și aveți deja o perioadă de când v-ați despărțit și tu faci cu totul și cu totul altceva, ai ieșit din peisajul oarecum monden. Fac și altceva, dar proiectul de muzică și dans oriental încă este vandabil și încă este vândut, iar eu încă îl susțin la evenimente atunci când este solicitat. Și de Revelion tot pe scenă am fost cu proiectul și cel puțin de 2 ori pe lună spectacolele încă există. Iar în paralel, da, mi-am ales 2, nici nu știu cum să le spun, zone de business în care activez și care se îmbină atât de frumos și care mă împlinesc. Păi zi-mi, despre ce e vorba? Păi este vorba despre businessul pe care le-am în cadrul companiei numărul 1 din Turcia. Este vorba despre Pharmacy. Este cea mai mare fabrică de produse cosmetice din sudul Europei, din sud-est. Este o companie MLM, Network Marketing, în care mi-am dezvoltat un business de 2 ani și jumătate, creând o echipă de mii de femei, iar pe sute dintre ele le-am ajutat să își câștige propriile venituri, ținând training-uri și webinarii în mod gratuit pentru cele care au cu adevărat nevoie să își găsească o cale profesională. Pentru că am intrat în domeniul acesta în momentul în care simțeam nevoia, evident, să fac ceva în domeniul de beauty, în domeniul dezvoltării. Totdeauna am considerat că am calități de lider, că îmi doresc să am propriul business și să fac lucruri și să ajut femei. Ăsta era scopul meu. Și la un moment dat, la final de an, în 2021, mi-am scris într-o agendă, după ce am citit cartea Magia din seria Secretul, mi-am scris toate lucrurile pentru care sunt recunoscătoare și totodată lucrurile pe care mi le doresc. Și pe plan profesional am scris fix lucrurile astea. Adică dacă stau să le citesc, cam astea sunt: să lucrez într-un domeniu alături de femei, să ajut femei să câștige bani, eu să-mi dezvolt. Știam că e în domeniul de beauty și totodată în domeniul de vânzări și promovări, pentru că făcând jurnalismul, zona de PR a fost o zonă pe care am studiat-o foarte mult. Și în perioada imediat următoare, când eu mă întrebam ce o să fac, doar nu o să cânt și o să dansez pe muzică orientală toată viața, îmi doresc să fac lucruri și să mă dezvolt,
Primeam foarte multe mesaje, a fost și perioada cu pandemia, primeam foarte multe mesaje de la femei care nu aveau bani de scutece la copii, își doreau hăinuțe de la copiii mei, divorțaseră, erau date afară din casă, cu rate, cu ceva, deci tot felul de situații care mă băgau în depresie. Dar cum ajungeau să scrie ție treburile astea? Păi, sunt foarte multe persoane publice care primesc în online mesaje de la diferite alte persoane să le ceară ajutorul. Ori ajutor financiar, ori de la cea mică poate ai niște hăinuțe, adică fetele văzându-mă atât de transparentă în social media, de fapt acolo comunicam cu ele, au avut curajul de fiecare dată să-mi scrie, să-mi ceară ajutorul, iar eu răspundeam. Pentru că atât cât puteam, ajutam și financiar și întotdeauna am donat și hainele mele și lucrurile copiilor, dar limitate, evident, pentru că și resursele mele nu erau infinite. Și mi-am zis, măi, dacă eu intru în domeniul ăsta, păi în afara faptului că eu o să-mi îndeplinesc visurile pe care le-am scris pe foaie, o să reușesc să fac și asta, să le ajut pe ele să ajungă, adică o să le pun undița în mână, să le învăț să pescuiască și să facă bani în acest domeniu, pentru că este vorba de domeniul de vânzări online, în care orice mămică de acasă, de lângă copii, poate să facă asta sau din orice altă țară, pentru că funcționăm în foarte multe țări. Ce frumos. Tocmai mi-am deschis business-ul în UK. Și ai spus că ai 2 business-uri, nu? Da, iar domeniul de imobiliare, este vorba de proiectul meu de suflet, Skyline se numește, este vorba despre o agenție imobiliară în Dubai. Okay. Funcționăm sub licență guvernamentală a Emiratelor, și anume RERA. Și da, vând proprietăți în Dubai. Și nu numai. Și te duci acolo, te întorci, faci mă duc cu clienții atunci când își doresc. Vizionări foarte rar, pentru că n-ai cum să faci vizionări la proiecte off-plan. Deci, practic, tu achiziționezi, dai un avans pentru o proprietate de care urmează să ne apucăm de construit. Da? Avem contracte cu cei mai mari dezvoltatori din Emirate și am învățat tot ce se poate în domeniu. În momentul de față fac parte dintr-o academie în Emirate, în Dubai, din care încerc să mă... Cine? Tu și cine? Agenția? Da, ai spus evident că avem. Că există o echipă. Am crezut că tu cu cineva și de-aia. N-am deschis-o eu. Okay? Nu. Dar, da, fac parte dintr-o academie și acum îmi doresc să mă specializez și să-mi iau și diploma oficială de agent imobiliar în Dubai, broker, real estate agent, cum vreți să o numiți. Pentru că, da, vreau să fac lucrurile astea la nivel mare. Am început de 8 luni de zile, n-a trecut foarte mult timp, dar s-au întâmplat lucruri mari. Hai zi câți bani ai câștigat. Dai seama că la întrebarea asta nu o să răspund și nici la câte apartamente ai vândut, când am mai primit. Mai mult de 20.000? Se câștigă bani foarte frumoși, pentru că proprietățile încep de la 120.000 de euro și sunt de valoarea milioanelor și am fost surprinsă să văd, intrând în domeniul ăsta, câți investitori din toată lumea, mai ales români, sunt care își achiziționează o proprietate cu un avans de 10%, iar mai apoi, în decurs de 2-3 ani, până este gata proprietatea, plătesc în rate, fără dobândă, atenție, că de-aia toată lumea investește, plătesc rate direct la dezvoltator, iar mai apoi primesc cheile și există o perioadă de 1 an, 2 în care tu închiriezi apartamentul și plătești ratele în continuare, dar din chirie. Ceea ce în alte zone ale lumii nu se întâmplă. Dubaiul este încă ieftin și sunt foarte mulți investitori care fac asta și mă bucur. Pentru mine este o onoare că oamenii au încredere să vină să-și dea banii pe mâna mea, cu alte cuvinte, încât să alegem proiecte potrivite pentru ei. Da, e un domeniu fascinant în care să știi că mi-am dorit să activez. Eu mi-am dorit să fac foarte multe lucruri. Multe persoane în online mi-au scris, dar tu ce faci de fapt? Că tu faci și asta, ai încercat să faci și asta. Eu de-a lungul anilor am mai avut starturi de business care nu s-au finalizat în succes. Și tot timpul lansând ceva, oamenii nu mai înțelegeau ce fac eu, pentru că sunt persoana care tot timpul și-a căutat lucruri de făcut, încât la un moment dat să-și găsească nișa potrivită și să-și găsească echilibrul acolo. Dar dacă eu între timp am făcut copii, mi-am văzut de emisiuni, de casă, de ciorbă, de oală, de treburi, n-am apucat să mă descoper eu profesional așa cum sunt eu de fapt și ce-mi doresc eu real să fac. Da. Am înțeles. Și cu copiii cum e? Care e
cum e planul? Cum sunteți? Ai povestit despre Cum suntem împărțiți, asta ești curios. Da, păi sunt curios să-ți dai seama că e... Da. Îmi dau seama că nu e ușor, adică... Na, sunt 2 copii acolo. Este o normalitate în momentul de față și mă bucur că cei mici așa au perceput divorțul și despărțirea mea de tatăl lor. Andreas este mare și realizează lucruri, tocmai ce am plinit 13 ani, mulțumesc la fel, este mai matur decât mi-am imaginat că va fi la vârsta asta, dar având în vedere că mămica lui la 13 ani era destul de matură, având în vedere că la 15 a intrat în relație și la 18 s-a măritat, nu mă miră. Andreas înțelege lucruri și trăind cu noi în casă a ajuns singur la concluzia că așa e mai bine. Și dacă copilul meu a ajuns la această concluzie la un moment dat, a fost momentul ăla în care mi-am zis e ok că fac asta. Iar Maisa e prea mică să realizeze lucruri și Maisa cât are? Noi ne împărțim programul atât de bine încât ea să nu aibă absolut nimic de suferit, nici ea, nici fratele ei. Maisa a făcut 4 anișori în octombrie. Mulți înainte. Da. Micuța. Mulțumesc, la fel. Și voi sunteți despărțiți de cât timp? Păi, e cu sărbătorire de se împlinește un an, se împlinesc 2 ani. Nu, sunt... A trecut un an de la divorț, dacă asta e întrebarea. Un an. Un an. Da, nu, încercam așa să fac timeline-ul, știi? Adică un an. Chiar un an, da. Un an în care ne-am adaptat foarte bine la noua viață, mă refer, ne-am adaptat în sensul că la mine și la copii. Au primit foarte ok schimbarea, nu mă așteptam, sunt cupluri care își duc copiii la psihologi, la terapeuți. Copiii n-au avut, nu știu, schimbări de comportament. Sunt chiar fericită de cum au primit hotărârea aceasta și schimbarea. Dar voi aveți, adică știu că Andreea stă cu Dinu și Maisa stă cu tine, nu? Da. Asta... Casa fetelor, casa băieților. Okay. Andreas este la vârsta la care iubește confortul și cumva și-a creat confortul și tabieturile lui în camera lui, care, bineînțeles, este în fostul apartament în care am locuit. Apartament în care el locuiește în continuare alături de tatălui. N-am vrut să-l scot n-am insistat să-l scot din lumea lui. Dacă el a venit și mi-a spus, mami, este totul ok, dar eu vreau să rămân aici, în această cameră, pentru că e camera mea, lumea mea, și mie mi se pare mult mai egal, acum zic cu ghilimele de rigoare pentru că este citatul lui, mi se pare egal ca tu cu Maisa să aveți timpul vostru și casa voastră de fete, iar eu cu tati să facem noi studio muzical, să ne vedem noi de activitățile noastre de băieți și în rest ne vom vizita și ne vom petrece timpul în continuare la fel, ceea ce așa este, așa se și întâmplă. Și atunci n-am insistat ca lucrurile să fie altfel, ci din contră am lucrat la asta și anume am achiziționat un apartament în același bloc, mă repet, povestea asta a mai fost scrisă în acest an, nu zic nimic nou, și atunci copiii sunt foarte aproape, sunt aproape tot timpul împreună, ori la tatăl lor, ori la mine în apartament, așa că da, e totul... Casa 1, casa 2. Da, poate pentru alții e ciudat. Poate oamenii spun că asta nu e normalitate. Nu este o normalitate, dar noi am făcut-o să fie. E normalitatea voastră. Exact. Iar dacă copiii sunt în echilibru, asta este cel mai bine. Și noile relații cum au fost primite și de către copii sau i-ați prezentat copilul? Eu l-am cunoscut pe Robert la scurt timp după divorț și încet l-am introdus în viața copiilor pentru că eu nu concep de la partenerul meu oricât m-ar iubi pe mine și oricât de mare compatibilitate ar fi între mine și partenerul meu, n-aș accepta ca el să nu accepte prezența copilor în viața mea, este evident, adică pe mine mă iei la pachet, că nu ai încotro, trebuie să mă iubești ori 3. Așa că în momentul în care l-am cunoscut a fost și un test, să zic așa, pentru că cunoscându-l ca prieten mai întâi,
am ținut neapărat să-l urmăresc cum se comportă în preajma copiilor, cum îl acceptă copiii, ca vibrație, ca om, ca prezență, ca... Iar în momentul în care toate lucrurile s-au așezat, mi-am dat seama că da, e ok să le spun că mami e fericită și iubește acum pe altcineva. Și am fost asumată și lucru care i-a făcut fericiți. Fiul meu a fost incredibil de fericit în momentul în care am avut prima excursie în 4 alături de Robert și mi-a zis: mami, nu vine să cred câtă fericire văd și cât de liniștită te văd. Și mi-a luat așa o piatră de pe umeri, pentru că în continuare aveam nevoie de aprobarea lui, că el e bine și că noi în formula asta suntem bine. Ce da, frumos. Și suntem. Da. Da, pentru că, ca părinte mereu te gândești. Da, normal. Degeaba să o fericită dacă, copiilor nu le convenea ceva sau nu simțeau ceva ok. Bine, Da. și până la urmă urmei, știi cum e, ai și tu o viață, vrei și tu să mergi mai departe. Da, dar ei sunt importanți și dacă Andreea sau Maiza aveau ceva de spus, Andreea, la 13 ani să-ți spună asta e destul de amator. Pentru mine, da, nu-i așa? M-a surprins fantastic. Da. Știu că și Dinu e într-o relație, dar nu este frumos din partea noastră să vorbim aici, pentru că nu neapărat frumos, dar din respect pentru Dinu nu este treaba noastră să Niciodată să vorbim în lipsa lui. Îi dorim tot binele din lume și să fie fericit, la fel cum și tu ești fericită, și să vă înțelegeți că asta mi se pare că e rezultatul unor oameni care după ce s-au despărțit s-au înțeles cum fac mai departe cu copiii, cu viața și așa mai departe. Sunt oameni care, cunosc foarte multe există situații comunicare și, de exemplu, în actul de divorț, pentru că noi am divorțat în mod amiabil, la notar, copiii, programul, totul s-a împărțit de comun acord. Există o fișă, nu știu dacă oamenii știu lucrurile astea, dar pe mine m-a surprins, fiind pusă în prima dată în ipostaza asta. Uite, asta n-am mai povestit. Faptul că în fișa aceea de divorț, nu știu dacă știți la ce oră filmăm noi podcastul ăsta, nu mai îmi găsesc cuvintele, există un program de la stat în care părintele 1 ar trebui să ia copii în săptămâna 1 din lună. În săptămâna a doua îl ia părintele numărul 2. Primul Crăciun îl sărbătorește cu X, al doilea... În momentul în care noi am văzut programul acela, ne-am uitat unul altul și ne-a bufnit râsul, evident, pentru că i-am dat același răspuns notarului, și anume faptul că noi vom face programul copiilor așa cum ei și-l vor dori, pentru că noi nu avem ce să împărțim din punctul ăsta de vedere. Așa că l-am lăsat de sine stătător și facem asta în funcție de cum ei își doresc. Dacă Maisa îmi zice: mami, sună-l pe tati pentru că eu vreau să mă duc să-l văd, asta se întâmplă. Dacă Andreas mă sună și îmi zice: astăzi, nu știu, tati pleca, nu știu unde la o filmare, eu vin 3 zile la tine, vină mami și stai și o săptămână. Eu nu vreau să mai plece, da? Păi, cum să nu vină? Adică e totul așa cum își doresc ei. Dar, bineînțeles, trebuie să avem grijă să nu se folosească de asta, pentru că cei mici la vârsta asta sunt foarte speculative, așa, și fac ca lucrurile să fie... Știi cum e, dacă unul te ceartă, te duci... Da, de unde îți convine. Da, dacă nu-ți place în sufragerie, te duci în dormitor. Așa că, da, trebuie să existe comunicare încât ei să fie bine. Și asta facem cel mai bine. Programul și... toată înțelegerea asta ca cei mici să fie ok. Ce bine. Te ajută cineva activități cu și așa mai Maisa? departe. Părinții mei. Mama cu tata sunt în București și locuiesc relativ aproape de noi. Și atunci când, uite, nu știu, am filmări sau sunt plecată din țară, dacă nu e Robert, că, de exemplu, acum Robert e cu Maisa acasă. Oh, ok. Da, și stă el singur cu Maisa? Maisa a avut de ales astăzi între bunica și Robert. Și mi-a zis: nu vreau să merg la buni azi, lasă-mă acasă că eu mă uit la film cu Robert până adormim. Da, adică e la mica înțelegere. Frumos. Și e o responsabilitate. El nu are copii, nu, Robert? Nu. Să stai așa cu... Mă rog, i-are acum pe ai mei. Are. Sunt ai noștri, n-avem încotro. Frumos, foarte frumos Și-a din partea asumat lui. lucrurile astea și da, s-a atașat de ei și iubește foarte mult. E minunat să... Și e implicat și se ocupă și mă surprinde de fiecare dată cu faci lucrurile astea. antrenamente. Da. Îți dorești, presupun,
la un moment dat să mai redevii mamă, nu? Nu o să-ți răspund la întrebarea asta, pentru că de obicei lucrurile pe care mi le doresc nu le declar. Ok, am înțeles. Ai răspuns. Sunt o persoană super credincioasă și cred că Dumnezeu le așează așa cum știe cel mai bine și ni le dă pe toate la timpul potrivit. Nici Maisa n-am crezut că o să mai ajungă în viața mea vreodată, eu dorindu-mi-o foarte mult. Ce mi l-am dorit pe fratisul, dar ce mi-am dorit-o și pe ea la momentul... Ai vrut fetiță? Da. În momentul în care Andreas a venit pe lume și a venit la o vârstă fragedă a mea, la 20 de ani eu suflam în tort cu Andreas la 21 de ani suflam în tort cu Andreas în burtică în 9 luni. Andreas a născut la o săptămână după ziua mea de naștere. Dar totodată în anii aceștia, Andreas împlinise 9 ani și a venit sora sa, eu totuși mă simțeam incompletă în casă, în familie, chiar dacă eram mama lui și am crescut odată cu el și este un copil extraordinar, eu știam că trebuie să am și o fetiță. Eram convinsă. O vizualizam. Știai că vine. Da. Ce drăguț. Să știi că avem întrebările lui Jorge, la care o să te rog să răspunzi cu da sau nu. Ok. La camera acolo. Oh my și după aia vorbim așa un pic. Nu e ca la poliție, e chiar frumos. Ai plâns vreodată înainte să urci pe scenă? Da. Ai mințit anul ăsta vreodată? Da. Ți-ai împlinit visul din punct de vedere artistic? Nu. Ai fost vreodată amenințată? Da. Ai făcut tot ce a ținut de tine în relația cu Dino? Da. Ai primit avansuri de la alte persoane publice? Da. Ai mai mult succes financiar de când ai divorțat? Da. Ai scăpat vreodată fără amendă? Doar făcând ochi dulci? Nu. Ai vreun viciu de care vrei să scapi? Da. Ești o mamă bună? Da. Ziceai că nu ți-ai împlinit visul din punct de vedere artistic. Și întrebarea care a fost? Asta e, ți-ai împlinit visul din punct de vedere artistic și ai zis că nu. Artistic, în sensul că profesional. Din punct de vedere artistic, nu mai am nici ce să demonstrez, nici ce să creez, pentru că nu este domeniul în care eu credeam. Da. Ai zis că ai mințit anul ăsta. Da. Ce ai mințit? Păi, nu știu, mă întreabă fimea unde te duci. Am zis că merg în seara asta la serviciu. Ce știa de podcast la 4 ani? Adică mai mint în sensul ăsta. Că nu vorbim de minciuni de genul ăsta ca să... Minciuni grave, nu știu, la nivel de iubit, mamă, familie, să mint oameni de lângă mine, nu, asta nu. Dar m-a sunat, de exemplu, cineva de la un radio într-o dimineață și am răspuns din somn, eram ruptă de somn pentru că Robert o dusese pe Maisa la grădiniță în dimineața respectivă și eu m-am culcat la loc pentru că adormisem la 3 dimineața pentru că muncisem pe laptop și în Zoom-uri și în prezentările pe care eu le făceam cu business-ul de beauty. Și m-a sunat omul de la radio la 10 dimineața să mă invite în emisiune și i-am spus că nu pot vorbi acum pentru că o duc pe Maisa la grădii. Deci, efectiv, eram atât de bulversată și de somnoroasă încât nu știam ce să-i răspund ca să-l amân. Da, am mințit, adică minciuni de genul ăsta. Mai grav de atât nu mint. Nu, pentru că nu am de ce. Sau cu ce. Ai spus că ai fost amenințată. Da. Mi-ai zis că la întrebările astea răspund doar cu da și nu le păi dezvoltăm. Nu, după aia vorbim. Am zis că răspuns cu da sau nu și după aia vorbim despre ele. Nu vrei, dacă nu vrei să nu-ți răspund. Nu e problemă. Asta nu dezvolt. Am înțeles. Ai primit alte avansuri. Ai primit avansuri. Sunt femeie și este normal ca, nu știu, oamenii din jur care mă plac să încerce lucruri. Încerce. Da. Am un prieten de familie care mereu zice privitul e moca, știi cum e. Da. Și erau, nu știu, da, mă rog, nu vreau să dezvolt. Am înțeles. Hai că ai plâns înainte să urci pe scenă. Da, pentru că erau discuții de organizare, ca să nu le dezvolt altfel, cu impresarii, managerul și așa mai departe. Sau înainte de a intra în filmări, vai, de câte ori. Pentru că nu tot timpul eram cu lucrurile de acord, lucruri pe care, nu știu, producătorii le puneau dacă eram sub contract și eram într-o emisiune, așa cum am făcut parte dintr-un reality show mai bine de 2 ani de zile. Stresul, oboseala, lucruri care
erau așa cum mi le doream sau le vizualizam eu și trebuia să le fac, pentru că eram nevoită, ori prin contract la spectacol, ori pentru că nu era decorul pe care mi l-am dorit, ori pentru că nu aveam, nu știu, instrumentele de care aveam nevoie și eu la telefon vorbisem ca așa și cineva era responsabil pentru asta și nu și-a făcut treaba. Adică de multe ori erau frustrări care se strângeau. Da. Așa că am ajuns la concluzia după 18 ani de viață artistică, dacă o pot numi așa, sau în lumina reflectoarelor, că showbiz-ul în România și celebritatea, pentru mine, sunt un miraj. În ce sens? În sensul că din fața televizorului par lucrurile altfel și par că persoana în cauză trăiește o altfel de viață, că e altfel decât cei de acasă și că ai parte de alte lucruri, că realizările tale sunt altele, veniturile tale sunt altele, televiziunea îți oferă lucruri de care oamenii au parte, faptul că sunt la tine la podcast o să le creeze oamenilor o idee că eu am plătit ca să fiu aici. Adică oamenii din fața televizorului primesc atât de ciudat și de greșit informația asta legată de showbiz și televiziune și celebritate, încât este un miraj pentru care fiecare îl înțelege păi și n-ai plătit. În mod... Da. Lucruri care niciodată nu... Da. Lucruri care m-au frustrat. Toată impresia asta greșită. Niciodată și am refuzat atâtea emisiuni și mi-am dorit să refuz de multe ori atâtea emisiuni, dar fiind într-o postură anume, nu puteam. Lucruri care m-au frustrat. Doamne, erau emisiunile alea la Acasă TV, ți le amintești? Așa. Reportaje de cuplu, de aniversări, de chestii pe care efectiv ajunsesem să le urăsc. Fiecare sărbătoare, 1 an și o lună, 2 ani și 5 luni, sărbătoare nu știu ce, ziua în care v-ați cunoscut, ziua în care a fost soare prima dată în relație, ziua în care... Deci toată expunerea asta pe mine m-a obosit atât de mult și m-a făcut să trăiesc cumva forțat niște momente pentru că trebuia să fiu acolo. A fost prea expusă relația voastră, zici? Eu consider că da. Da, eu consider că da. Dintr-un punct, da. Da, dar erau momente pe care așa le-am gestionat la vârsta aia. În perioada aveam 17 ani, aveam 18 ani, 19 ani. Credeam că lucrurile așa trebuie să se desfășoare, dar acum, la 34, analizând expunerea în online, cam asta ar fi concluzia mea. Că a fost mult prea multă expunere forțată, înțeleasă greșit și da, o consider un miraj. Interesant. Da. O opinie interesantă. Venită din partea unei persoane care chiar a fost în toate emisiunile posibile. Mă rog, la Survivor n-am fost. La Survivor n-ai fost, dar nu e prea târziu. Niciodată nu e prea târziu. Ți-ar plăcea, nu? Da, eu sunt omul provocărilor, să-mi rup picioarele acolo. Acum, vezi tu, nu sunt nicio firă sportivă, dar proiecte ca acestea, Dansez pentru tine, care în alt domeniu, dar Dansez pentru tine, proiectul America Asia Express, proiectul Survivor, sunt proiecte în care aș fi participat și ca operator, dacă se putea. Pentru că sunt acolo în vibe. Da. Foarte drăguț. Ai mai mult succes financiar de când ai divorțat și ai povestit despre treaba asta. Deci ai impresia că în muzică și în viața artistică în România se câștigă bani? Sau cel puțin la nivelul la care am făcut eu asta? Se câștigă bani, dar ai punctat bine după aia. Fiecare în funcție de... Pe nu zic, la nivelul la care am făcut eu asta. Evident că la alt nivel. Da. Totdeauna. Se fac bani în România. Numai că trebuie să fii deschis, să faci lucruri, să te adaptezi, să compui fără să te oprești din asta. Uite, a venit de câțiva ani a venit înapoi trendul cu trupele. Erau înainte, după care au fost formațiile, nu? Clar, și apoi au venit din nou trupele pentru toți artiștii
Au preluat instrumentiști, muzicieni și au făcut formații pentru nuntă și toată lumea s-a adaptat cu cover-uri și cu toate cele. Dacă nu faci asta și nu te ții cu trendul, n-ai cum. Dacă rămâi limitat pe o nișă, Asta că și nișa e bună. Da, și nișa e bună. Când ești bun în ce faci, nișa te salvează de multe ori. Da, trăgând linie, da, pentru că acum, uitându-mă după atâția ani, nișa pe care am ocupat-o, nu mai văd pe altcineva stânga-dreapta străzii respective, știi? Și cumva văd că proiectul este solicitat pe anumite categorii de evenimente, încât, da, îmi dau seama că a fost un proiect gândit cu cap la momentul respectiv și uite care are și... Numai că nu mă mai regăsesc atât de mult în el. Am făcut asta, încă o dată, de la 15 ani, încât el a rămas la un anumit nivel. Probabil dacă l-aș aduce la 2024 și aș crea lucruri, probabil că da, m-aș regăsi odată cu evoluția lui. Dar el rămânând în urmă, automat că nu mai sunt fericită. Dar nici nu sunt dornică să-l resuscitez proiectul în sine, pentru că am altele de făcut. Ai spus că ai făcut tot ce a ținut de tine în relația cu Dinu. Și pentru a salva relația sau ai dat șanse totale? Sau ai pur și simplu la un moment dat ai cedat? N-ai mai putut? Sau... Nu e vorba de cedat. E vorba că la un moment dat am hotărât să divorțez. De la tine a pornit asta? Mie îmi place să spun că eu am avut curajul să iau decizia și mi s-a dat dreptate. Mi s-a dat dreptate. Nu imediat, dar mi s-a dat dreptate. Oamenii au fost surprinși de decizia mea acum un an de zile, când am semnat actele și în acea zi am făcut și anunțul divorțului, printr-un mesaj postat în care eu cred că mi-am exprimat tot ce am avut de exprimat în momentul respectiv, dar lucrurile se întâmplau și se dezvoltau către despărțire de ani de zile. Dar, atunci, știi cum e când tu simți că se dărâmă blocul, dar mai te încuiești o crăpătură, mai faci un lucru, mai vrei să renovezi casa, mai... Da. Dar ajungi la un moment dat să-ți dai seama și să realizezi, să conștientizezi că oamenii se dezvoltă diferit, oamenii se maturizează diferit. Dar niciodată nu te-ai fi gândit că se întâmplă asta când aveai tu 18 ani? Că Niciodată. Tu ți-ai dorit asta, ți-ai dorit copii. Niciodată. Eu când m-am măritat, eram convinsă că eu voi rămâne cu același prim și singur bărbat cu care eu mi-am început viața, așa voi și muri. Da, niciodată. Pentru că ți-am zis când de mic a fost visul meu să mă mărit și eu să rămân... Da. Dar asta ne-a fost evoluția. Așa am fost eu la 15 ani, asta sunt eu acum la 34. Și Dinu câți ani avea când v-ați cunoscut? 32. E o diferență destul de mare. Da. Dar uite că lucrurile se pot întâmpla și ați avut o relație foarte lungă, adică ați avut... Frumoasă, lungă. Am un trecut pentru care sunt recunoscătoare. Și realizările... bineînțeles, imaginează și am mai declarat asta. Eu am stat alături de fostul meu soț mai mult decât alături de părinți. Lângă părinți am stat 15 ani, lângă fostul soț am stat 18. Este normal să învăț lucruri, să mă dezvolt alături de persoana cu care trăiesc, nu? Cu care trăim. Iar realizările noastre, cele mai mari, și anume copii, ăsta este... Știi cum că te gândești care e scopul tău pe pământ? Care e scopul? Scopul întâlnirii noastre sau, nu? Cam așa am putea a fost să-i aducem pe cei mici pe lume și să ne bucurăm și să-i creștem frumos. Chiar dacă noi n-am mai putut continua împreună. A fost 15, 18 și acum te duci până la capăt de data. Eu cred, să știi, eu cred în cuplurile care rămân împreună până la adânci bătrâneți. Cred în a sta lângă o persoană 20, 30, 50 de ani o viață. Dar cred că se întâmplă asta în etape diferite ale vieții. Adică eu chiar cred că pot rămâne alături de partenerul meu
în continuare cred în asta. În fidelitate și în iubirea totală și în dedicarea totală. Da. Chiar dacă am trecut printr-un divorț, care nu mi se pare așa de prăpăstios precum lumea îl percepe. Da. Păi așa îl și povestești, că e un lucru care a venit natural și e un lucru care s-a întâmplat după îndelungi încercări și... Da. Am întrebarea de la Figa, să știi, te pun acum în dificultate să vedem dacă știi răspunsul. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu gust de fistic, figa light, figa cu ghimbir sau figa cu cocos? Păi Light a fost lansată, Light, nu? că ai zis că ai fost și la lansare. Da. Deci avem și o altă lansare acum urmează? Nu, asta era... Că mi-ar fi plăcut să fie și cu ghimbir. Poate ne aud cei de la fabrică. Poate facem și cu ghimbir. De ce Da. nu? Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Confirm. Nu conține coloranți și nici conservanți. Da. Să știi că mai am lucruri care vreau să te pun în dificultate. Avem o rubrică care se numește La nebine sau la greu și de aici poți... Aoleu, adică asta e cu un... Alegi mai rău cel puțin mai bine, rău, da. cel mai mic. Dar Ok. de aici se mai nasc și alte povești. Da? De fiecare dată când am pus întrebările astea, oamenii își mai aduc aminte de una alta, mai povestesc una alta. Deci la nebine sau la greu cu Dea. Să vinzi roșii în piață sau să cânți la metrou? Le-aș putea face pe amândouă. Pot să le zic pe amândouă? Mergi la amândouă. Mi-ar plăcea să vând roșii în piață. Mi-ar fi plăcut, adică acum nu mai e cazul că am totuși cu toată altă activitate, dar poate chiar să le cultiv, de ce nu? Ți-am zis că mi-a plăcut la fermă, adică n-am nicio... Atât timp cât e vorba de muncă, de dezvoltare pe orice plan, chiar dacă ești la roșii în grădină, eu sunt pro. Foarte frumos. Iar la metrou am cântat, așa că... La metrou ai cântat? Da. Când asta? Prin liceu cu colegele. Asta cu un bani cinstit, vorba aia. Nu, n-am câștigat bani, dar de fan, așa. Da. Da? Da. Ce frumos. Uite, aveați box, aveați de alea sau doar... Ce boxe pe vremea aia, că eram era cu magnetofon de la ce ai. Da. Și erați frumos la metro. Bravo, foarte În 2000. În anul 2000? Mă rog, atunci era generală, nu era chiar liceu. În generală, clasa 9, deci între anii 2000-2004 făceam lucrul ăsta pe la metro, prin stațiile de autobuz, prin scările de bloc, la spray, cântam la Intens sau cum se numea spray-ul. Da. Ce frumos. La deodorant. La nebine sau la greu? Să urci pe jos până la vârful omul sau să rămâi o noapte blocată în telecabină? Măi, nu știu cum e asta cu urcatul până la vârful omul, că acolo n-am ajuns pe jos. Adică n-am urcat, n-am urcat pe munte, nu știu care e traseul, dar aș face asta, că mie îmi place natura. În telecabină nu sunt eu claustrofobă, dar nici nu. Nici să stai o noapte. Nu. Nu știu cum e de urcat la vârful omului. Eu am coborât de la vârful omului de foarte multe ori. De vreo 5 ori. Okay. Dar febra musculară de la coborâre este ceva... Okay. Adică am mai făcut trasee montane, dar la omul n-am urcat și nici n-am coborât. Deci poate coborârea de obicei mai... o să trec pe to-do, știi, list anul ăsta. Da, acum nu mai pot cu genunchiul, mai greu, dar e de făcut, să știi. E un traseu foarte frumos vara. Să nu ai perdele, draperii la dormitor sau să sune la ușă în fiecare noapte la 2? Cine? Cineva, nu știu. N-am draperii la dormitor. Nu ai nici perdele? Nu. Perdele am, draperii, nu? Să n-am perdele. De ce să sune la 2? Ți-am zis că îmi place să dorm și nu prea dorm, deci după ce că sunt obosită, să mai sune și la 2. Dar cine a scris întrebările astea? E un băiat, dacă știi. Stai de vorbă cu el. Okay. Mai scrie... Da, mie îmi vin întrebările astea, nu știu. Eu le scriu, ca să zic. Da. Nu e nimeni altcineva care să le scrie, dar nici nu știu uneori dacă să zic că eu sau nu. Am o echipă întreagă care scrie. Nu m-aș fi gândit dar eu le scriu, asta e realitatea. Curiozități, trebuie să recunoaștem că nu tot omul gândește astfel de... Crede-mă că suntem la nu știu câta rubrică de la nebine sau la greu și nu știu de unde vin atât. Ați diferite de fiecare dată? Da. Ok. Da. Nu l-ai mai repetat tu niciodată? Niciodată. Uite, asta n-am observat. Ți-am zis că mă uit la podcast și
chiar vă urmăresc, dar n-am observat că sunt așa Da, de fiecare dată alte 10 întrebări. Ok, atunci apreciez efortul de a scrie da, 10 întrebări pentru mine. E chiar ușor să scrii. Okay. Adică, da, și mie îmi plac, nu știu dacă vă plac, dacă dar eu sunt vreo foarte idee, îngândat. de acum încolo să-ți scriu pe WhatsApp, poate uite, întreb pe 2-3 întrebări, pune acolo frumos la podcast. Okay. Da, nu știu, e frumos. Mie mi se pare, nu știu, mie îmi place rubrica asta. Nu știu, da, e foarte interesantă. Eu mă distrez. Să te claxoneze mereu toți în trafic sau să nu ai carnet 3 luni? Dacă îți spun că am circulat cu carnetul 2 ani expirat și eu n-am realizat. Wow. Deci știu clar că am luat permisul când eram însărcinată cu Andreas în 6 luni. Și apoi Andreas a făcut 12 ani anul trecut. Și eu am realizat că aveam permisul pe 10 ani și când a făcut fiul 10 ani expirase permisul. Dar știi când am realizat eu? Când a trebuit să-mi schimb permisul după divorț. Și m-am uitat pe el și am zis, trebuie să schimb permisul, să schimb numele de pe permis. Și când colo era expirat de 2 ani. Am circulat, dar nu m-au prins nimeni în perioada aia. Și, deci am circulat fără... Deci să circul fără permis. Wow! Deci n-ai mai păstrat numele de familie al... În momentul de față port numele Dea Maxer. Atât în certificatul de naștere sunt Dea, nu mai sunt Andreea. Ok. Și port numele Dea Maxer în buletin. Da. Nume care mi-a fost aprobat prin lege, printr-un dosar făcut, pentru că tu ești Jorge în buletin în certificatul de naștere. Nu. Dacă vrei să te cheme Jorge în buletin, o poți face, pentru că poți solicita asta. Da. Deci am schimbat chiar și în certificatul de naștere, pentru că 3 sferturi din viață am fost numită Dea Maxer și nu Andreea Burtan, numele meu de fată, așa că... Ce drăguț. Și ai rămas acum Dea Maxer. Da, mă rog, după divorț mi-am schimbat numele în numele de fată și apoi mi-am făcut dosar pentru că eu aveam niște spectacole de susținut care erau pe afiș cu numele de scenă, iar contractul pe firmă, da, complicații, și atunci avocata mea a zis, măi fată, dar tu ai dreptul prin lege, prin 3 puncte, faptul că ești mamă în primul rând, a 2 copii cu acest nume, este numele tău public de scenă sau cum vrei să-l numești, profilele, paginile, activitățile, contractele, tot erau cu acest nume. L-am promovat încă de la 16 ani, așa că a trebuit să-l iau. Cu... Da, dacă vrei să te cheme, dacă porecla ta e Figa, mai bine de 15 ani și soliciți să te cheme așa în buletin, o poți face. Da, știu. Eu am preferat să rămân tot George Papa Gheorghe în buletin, așa mi se pare, nu știu, că așa m-am născut, așa o să mor. Jorge este numele de scenă, nu văd de ce aș mai schimba treaba asta. Ți-am spus, eu sunt mama 2 copii cu același nume. Da, știu. E foarte frumos. Dar și un nume simplu și ușor de reținut. Toată lumea te știe de Maxer acum. Nu putea să zică Dinu, băi, gata. Treci la numele de fată? Ți-a zis ceva? Sau? Eu ți-am zis că după divorț am preluat numele de fată. Am înțeles. Deci n-a fost acolo. Să locuiești într-o rulotă tot restul vieții, dar să fii milionară, sau să ai un confort decent într-o garsonieră. Un confort să fii... 20 de rulotele, legăm una de alta, faci în trenulești cei. Și mi le bag și în deșert în Dubai lângă apă, acolo îmi trag un canal Dubai Creek lângă mine. Și Cămila la scară. Vorba aia. Deci e ok, merge la rulotă. Hai să-ți că ți-a plăcut la fermă, deci e clar că e ok. Eu mă adaptez în orice situație. Când sunt milionară mă adaptez la orice. Și în garsonieră dau din coate și ne luăm și rulotă și Cămile. Da. Uite, acum vine o întrebare tricky. Mulțumesc de atenționare. Te-am atenționat acum, că face pare 2 din activitățile tale. Să râgâi din greșeală la un interviu în România, în direct, sau să scape un părți la o vizionare de apartament în Dubai? Măi, am căzut la propriu de foarte multe ori în public, la televizor. Deci am căzut, m-am prăbușit de-a dreptul, așa că moment mai penibil că ăla n-ai cum să trăiești în niciuna din cele 2 situații. Ultima oară s-a întâmplat la un spectacol de muzică și dans oriental, evident, într-un restaurant cu specific din București, în care toată lumea fuma narghilele și era și fum greu pe jos, iar restaurantul era împărțit cu podeaua în 2. Era o laterală cu mochetă și o laterală cu gresie.
Și fiind fum greu, și narghilea, și fum de atmosferă, și lumini, și jocuri. Eu eram cu darabana acolo, cu dansul, cu ce făceam eu. Mă învârteam cu aripile mele, nu știu ce. Măi, și am făcut o piruetă și am trecut de pe o mochetă, care era aspră și aveam, evident, priză bună cu sandalele de dans, și am trecut pe gresie unde era condens. Deci am luat o căzătură, e filmat, am găsit-o pe YouTube, mi-a trimis-o cineva. Deci nu vrei să știi, am avut mâna 2 săptămâni. Cădus elicopter. Da, rău de tot. Mă rog, nu încât să-mi rup meniscul sau să pățesc, Doamne ferește, bine, ca alte persoane în alte contexte, dar... Asta trebuie să fii chiar fraier, să se întâmple de 2 ori același lucru. Una dintre povești. Odată am căzut în direct, la acces direct, tot așa la un spectacol, am căzut de pe piramidă, aveam o piramidă pe scenă, cu fachiri, cu foc, cu nu știu ce, tot așa eu mă urcam pe piramidă, Cleopatra în mijloc cu microfonul ăla, și la un moment dat trebuia să cobor, aveam o scară în spatele piramidei și condens pe jos, pe gresia respectivă din respectivul ballroom, mare deschidere de hotel în București, cu persoane publice, oameni din lumea sportivă, televiziuni, transmisiune în direct, eu eram în direct. M-am înșirat cu bijuteriile pe jos, cu... Deci, momente ca alea, n-ai cum să... Nimic, da, pe scenă, pe la Comănești, la Bacău, tot așa, urcând cu rochile, cu fustele, cu nu știu ce, era gheață pe scări, era 12 noaptea Revelion și noi eram dezbrăcate, eu și colega mea, aveam 17 ani. Pe burtă m-am dus. Bună seara, Comănești! Ca păsanii m-am dus. Wow. Da. Deci de-aia zic că am niște povești cu căzăturile, dar în domeniul ăsta al dansului, n-ai cum. Și când e vorba de scenă, se întâmplă tot felul de... Ești Timaia din Comănești, parcă, Da. Am intrat în direct la Antena 1 la Răzvan și Dani când erau... Nu la Antena 1, erau la Național TV înainte. A venit domnișoara care se ocupa de invitați și ne-a zis trebuie să intrăm mai repede în direct, să ne grăbească. Și era cumva zona de make-up și schimbat artiștii, camera respectivă la etaj și platourile la parter. Și pe scări, ca să mă grăbesc, mi-a dat un brânci, săraca, gen, hai de ea mai repede. Și m-am dus de-a derdelușul, încât eram toată zdrelită pe genunchi, până la glezne, și am intrat cu sângele în genunchi în direct. Și băieții, Răzvan și Dani în emisiune, mi-admirau juliturile și am povestit, n-am mai povestit de piesă și ce compoziție și ce făcuse. Da, s-a povestit. Păi, deci de-aia spun că ce râgă el și zici tu acolo. Am trăit lucruri simplu, mai grave decât asta. Te-am atenționat degeaba. Să zugrăvească din greșeală portocaliu aprins dormitorul sau să arzi cozonacii de Paște? Prin ambele am trecut. Am vopsit personal portocaliu în Da, e 12 noaptea, știu, da. Am vopsit personal dormitorul sau holul, nu știu, am avut una dintre camere la un moment dat, acum vreo 14 ani, portocaliu intens, o cameră roșu intens, o cameră albastru intens, a fost o dorința mea de moment, cred că aveam vreo 19 ani, când am zis eu vreau apartamentul colorat și am luat trafaletul și l-am făcut, da, și pe perete era și calciu din ăla, știi, vechi, da. Trebuia să dai printre, nu vrei să știi. Da. Am stat așa vreo 2 ani cu pereții colorați. Doamne, că de și mi s-au ars și cozonacii de Paște, pentru că făceam cozonaci în fiecare an. În ultimii 2 ani nu i-am mai făcut eu, că avem cofetărie în familie și îi face nașa Maisei. Dar da, făceam 10, 15 și mă prindea dimineața, făceam pentru toată familia, pentru mama, nașa, și îi uitam pe ultimii în cuptor și i-ar dam de fiecare dată. Se încingea și cuptorul și mai mult. Mai ai? Mai am încă 3. E ok? Te rog. Mai zi. Da. Poate mă bronzez și eu la reflector aici. Și tot nu o să plec bronzată ca tine. Bronzat, nu? Acum s-a mai dus, să știi că eram negru. Să-ți iasă coșuri multe pe față de ziua ta sau să nu vină el la ziua ta și să nu știi de ce? Mamă, cum e asta? Măi, cu coșurile eu sunt obișnuită. Nu de alta, dar e trauma adolescenței mele și de care am crezut că o să scap în momentul în care devin mamă, treci de perioada hormonală. N-am scăpat de treaba asta. Este o chestie cu care încă mă confrunt și știu că sunt foarte multe femei care ajung în depresie din cauza acnei. Urmează să merg la un alt specialist pentru treaba asta. N-are nicio legătură nici cu produsele cosmetice folosite de-a lungul anilor. Este o chestie internă care trebuie să aflu de unde pornește. Toate analizele hormonale, tot. Am făcut tot ce se putea până acum. M-au văzut 10 de dermatologi. Aștept să văd care o fi deznodământul până la urmă. Și există un test acum pe care poți să-l faci și să-ți dai seama de la ce? Văd că există niște terapii
culmea, holistice. Și o să merg să văd despre ce e vorba. Ți-am zis, le încerc pe toate, nu există. Și meditație, dacă e nevoie să fac. Până la 80 de ani o să scap de... Mă descurc, după cum vezi, asta nu mă oprește. Cer scuze pentru glumă, dar vorba aia, știi cum e. Ai ajuns la 34, unul șontâc de un picior, altul e mai slab, altul e mai gras. Eu am lucrurile astea pe care mi le asum. Am 85 de ani, dar încă mai caut remediu pentru coșuri, pentru adolescență, da. Funny, dar nu e funny, știu că nu e funny, de-aia și doresc să povestești despre chestia asta, că poate e ceva ce ai descoperit și alte femei caută. Nu, și-am mai dat interviu de-a lungul anilor, în care tot mă întrebau dacă e ceva ce te deranjează, dacă ai vrea să schimbi ceva la tine în întrebări din astea, și tot timpul aminteam de faptul că m-am confruntat și am perioade în care mă confrunt cu acnea. Am stat eu și am analizat că ține foarte mult de stres și de perioadele stresante din viață. Atunci, evident, te duci în baze hormonale, că totul se leagă. Dar aștept să văd ce zice noul specialist. Da. Să pierzi tichetul de parcare când ești în drum să iei copiii de la școală? Sau să nu mănânce el când îi gătești? Aoleu, asta e rea. Și mi s-a întâmplat, să știi. Da. Cum n-am Aș povesti-o, dar că se supără că e vorba de alte persoane, nu doar de mine. Nu o povestesc. Dar mi s-a întâmplat să gătesc și nu zici nume. Să zic că o sun pe mama să o întreb cum e rețeta ei, că aș vrea să mănânc sos ca al ei. Eu gătim foarte bine de fel și nu o spun eu, au spus-o toți cei din familie. Dar știi cum e când te atașezi de o rețetă a mamei, am o poveste foarte drăguță cu cineva din familie care gătea pentru invitații. Asta e o poveste de acum 30 de ani. Și a făcut supă cu găluști și era foarte emoționată să iasă găluștile bine, iar în momentul în care au venit invitații, erau foarte dezamăgiți de faptul că găluștile nu sunt ca la mama acasă. Au zis că astea sunt prea moi și că găluștile erau tari ca piatră la mama și că așa voiau să iasă. Femeia făcând niște găluște extraordinar de bune. Deci e vorba de cum dacă mama ardea varza la cuptor zdravă, tu așa ești obișnuit. Așa e, da. Iar tichetul ăla de parcare, am dat SMS zilele trecute să-mi plătesc parcarea și mi-am scris numărul greșit. Și mi-am luat amendă, adică, da. Păi se întâmplă, asta e. Am fost bună de plată, știi Uit mereu să plătesc înainte, adică imediat ce ies din mașină și când ajung la mașină. Nu, aia plătesc, dar eu scriu numerele altora, știi? Adică mi s-a întâmplat, schimbând numărul la mașină des în ultimul an, m-am întors să mă uit la noul număr, că nu mai știam ce număr am la mașină, și mașinile fiind 3 albe în parcare, m-am uitat ce mașină era și am luat numărul de pe altă mașină și am plătit parcarea al cuiva. Eu atentă fiind la mesaje, ce primeam pe telefon, pentru că lucrez cu telefonul și făceam 7 lucruri deodată. Deci mi s-a întâmplat și asta. Dar asta cu mâncarea, să gătești lui și să nu aprecieze, mamă, cred că... N-am zis că n-a apreciat. Turnai direct farfuria în cap, nu mai stăteai, o aruncai pe geam, o făceai tu. Am făcut chiftele și am mâncat salam. E mișto. Drăguț, nu? Bun și salamul, ce să zic. Asta nu înseamnă că nu gătesc bine încă o dată. Nu. Mă face că data viitoare vin cu chiftele. Grătar vreau să fac. Cu chiftele. Ia, te rog frumos să ne faci niște chiftele. Și ultima întrebare de la nebine sau la greu. Să versi el vin roșu pe canapeaua ta? Bere. Sau bere? Nu bei așa? Nu s-a întâmplat, zic. Ok. Așa. Sau să-i strigi tu schimbătorul de viteză la mașină? Asta nu s-a întâmplat decât la mașina mea. Mi-am stricat schimbătorul la prima mașină. Păi da, începătoare fiind, îți dai seama, am rămas cu schimbătorul în mână și l-am sunat pe tata. Ți-am zis că eram însărcinată cu Andreas când mi-am luat permisul. Da. Și atunci, imediat după, aveam nu vreți să știți, o mașină de începător, aleasă de tata. Așa, da. Și la o săptămână după l-am sunat și am zis, tata, sunt în intersecția X, am rămas cu schimbătorul în mână. Șurubelnița. Da, n-am știut eu să fac asta, dar a venit tata și m-a scos din impas. Wow. Și asta cu vărsatul berii? Se mai întâmplă și copiii varsă suc și partenerul mai varsă un pahar de vin, de bere, da, se mai întâmplă. Se încearcă. Pufuleți, dulciuri, suntem... Da. Ca la toată lumea acasă, nu știi cum e,
mai verzi ceva, asta fac amintiri, noi le numim amintiri. Da. Amintiri, mai ales când e Nu că canapeaua nu țin nouă. la lucrurile astea așa, nu pun preț pe lucruri materiale. Dacă se strică, se sparge, se pătează, asta e. Na, sunt lucruri care se întâmplă, se schimbă, nu sunt lucrurile importante pe care trebuie să ne bazăm. Să știi că apreciez Sau foarte focusăm. mult deschiderea cu care ai vorbit. Așa cum ai și zis la telefon, adică nici nu mă așteptam să vorbim noi așa deschis despre lucrurile, că nu e comod să vorbești. Știu eu că și eu am trecut prin asta și nu, eu n-am povestit ani de zile. Eu n-am, și am greșit. Am fost reținută. Am greșit că n-am vorbit. Eu acum regret că n-am vorbit atunci. Eu am luat o hotărâre în momentul în care urma să-mi anunț divorțul. Eu am luat o hotărâre, mi-am pus eu întrebarea. Vorbești tot sau taci? N-ai cum să spui lucruri doar... N-ai cum să dai oamenilor informație cu lingurița. Adică odată ce ai avut o viață expusă timp de 18 ani pe TV, super transparent cu tot, de la sarcini, nașteri, vacanțe, petreceri, bune, rele, pierderi de sarcini, tot, da? Tot a fost public. Trebuia să iau o decizie. Vin și vorbesc detalii, evoluție, ce s-a întâmplat, ce s-a schimbat, ce am gândit eu sau cum am ajuns în situația asta, sau tac. Și mi-am dat seama că sunt lucruri mult prea personale ale noastre, de cuplu, de dezvoltare, de gândiri, de diferențe, de mentalitate, percepții, tot, încât oamenii nici nu vor înțelege. Pentru că o lungă perioadă a fost relația expusă într-un fel, încât atunci când vii și dai oamenilor alte date ale problemei, nu mai înțeleg. Și asta a ținut de noi, nu de a cunoaște oamenii detalii. Tocmai de-aia eu m-am abținut și o să fac asta în continuare, de a vorbi despre. Este un lucru pe care nu o să-l dezvolt niciodată. Și ți-am spus la telefon, dacă vrei să vorbim de desubturi și detalii, nu o să le discut niciodată. Pentru că am luat decizia, evident, tu n-ai solicitat asta, dar alții au solicitat-o și am refuzat invitații foarte multe. Și al doilea principal motiv a fost faptul că Andreas are o vârstă la care este super expus. E mare. Colegii lui de clasă au acces la TikTok, Instagram, Facebook, 13 ani, toate podcasturile, bucățelele, declarațiile mele sau ale tatălui lui sau ale partenerilor noștri sunt în online. Iar în momentul în care copilul meu vine de la școală și îmi arată un video pe care colegii l-au văzut, eu vreau să fie acolo expunere de bun simț și lucruri care per să nu-l afecteze. Da, e important. Da, și atunci Cum spun adolescenții. Rămân la hotărârea mea, și anume tac. Pentru că lucrurile pe care le-am vorbit, le-am mai spus, nu este absolut nimic nou și mai mult de atât n-are sens. Da. Mie mi se pare că ai fost destul de deschisă și că ai povestit lucruri destule. Adică, ok, bine, unii le-au mai auzit, dar așa cum ți-am spus, nu toată lumea se uită peste tot sau nu toată lumea știe sau nu toată lumea îți cunoaște povestea sau... Și e o chestie pe care am învățat-o la John Maxwell. John Maxwell a venit în România la un moment dat. A venit prima oară și a doua oară am zis hai să vedem cu ce vine nou, știi? A doua oară era cuvânt cu cuvânt cu prima oară. Și eu și soția mea eram șocați și zic, de ce a făcut asta? Adică nu înțelegeam de ce a făcut aceeași prezentare de 2 ori. Și atunci mi-am dat seama că o foarte mică parte din oamenii care erau a doua oară în sală au fost și prima dată, iar ăla era speech-ul lui, aia era lucru pe care el mergeai în turneu la Beyoncé, atât la Budapesta cât și la Praga. Și atunci în ambele orașe ținea același concert pentru că erau oameni diferiți. El nu s-a așteptat ca voi să fiți din nou acolo. Foarte ok, adică eu nu cred că toată lumea care a văzut unde ai povestit tu sau te-a văzut unde ai povestit, știi? Adică n-am povestit. N-am povestit, au fost doar, evident, declarații în mare despre, nu știu, programul copiilor, chestii de genul super generale. Da, îți mulțumesc pentru împărtășire. Ce să zic? Nici nu mai știu ce să zic, că e atât de
e fascinant că după un an de zile e atât de calm totul, știi? Adică eu am trecut prin experiența asta și la noi a fost... este firesc să fie calm. A fost da. vulcan. Este firesc să fie calm pentru că a fost ceva ce s-a stins în timp și o decizie la care cu care amândoi la un moment dat am fost de acord. Da. Da, nici nu venea să zic felicitări, dar... Nu, serios, eu chiar consider că am evoluat după divorț. Amândoi pe diferite planuri. Te simți mai liberă? Nu e vorba de libertate. Independentă? Am fost liberă în căsnicie, am fost independentă în căsnicie, în sensul că fiecare cu, nu știu, activități, câștiguri, toată lumea a avut, da, de lucru, toată lumea a avut de câștigat în activitatea profesională. Nu e vorba de asta, e vorba că aveam clar, trăgeam în direcții diferite. Și asta se vede clar după divorț. Și am purtat discuția asta cu Dinu și mi-a zis, ai dreptate, am evoluat în direcția, n-am crezut că o să fie așa și ai avut dreptate. Da, ceea ce mă bucură. Înseamnă că am făcut un bine pentru amândoi și pentru copii. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să fiți fericiți și să fiți sănătoși. Toții. Da, îți mulțumesc pentru poveștile tale de viață, adevărate, nu povești. Ce să zic? Multă baftă și succes cu copiii. Bine, ne auzim când vrei să cumperi apartament în Dubai. Nu vreau să cumpăr, am cumpărat la mare, eu vreau aici în mare? România. Da. Aoleu. Da. E bun de investiție de viitor. Susțin poate vor copiii să studieze în străinătate. Eu aici, tată, aici în România, aici, oriunde m-am dus, eu tot în România m-am întors. Dar n-am zis că plec pe undeva, nici eu. Nu, sunt, nu știu, și eu sunt patriotă. Sunt din ce în ce mai... Deci iubesc din ce în ce mai mult România. Și da, așteptăm investițiile alegerile. sunt aici, cu mine? Nu, niciodată. Sunt pentru România și mi-ar plăcea să fim așa, un cerc mai închis cu producători români și toți să cumpărăm unii de la alții și să avem un circuit așa cum mai fac și alții pe afară. Mi-ar plăcea chestia asta. Adică chiar mi-ar plăcea, pentru că prea mult, nu știu. Nu e nicio problemă, vând proprietăți și în București. Da? Bine. De la dezvoltatori români. Super. Bine, vorbim. Bine, mulțumesc frumos pentru invitație, mi-a făcut plăcere. Mulțumesc și eu că ai venit. Dragilor, vă rog să lăsați un coment, să dați un like, un share la podcastul nostru și să împărtășiți cu lumea povestea de ei. Vă pup, vă îmbrățișez, capul sus, nasul jos.